La Palatul Parlamentului a fost lansată ieri seară platforma creștină ProDocens Media. La eveniment au participat reprezentanții confesiunilor creștine din România și ai celor mai importante instituții mediatice religioase. ProDocens Media este o platformă cunoscută pentru promovarea activităților civice și apărarea valorilor creștine. La evenimentul de lansare, purtătorul de cuvânt al Patriarhiei Române, consilierul patriarhal Vasile Bănescu, a transmis un mesaj de încurajare a acestei inițiative. Am fost onorat în primul rând să primesc înalta binecuvântare a Preafericitului Părinte Patriarh de a veni la acest eveniment și de a transmite un cuvânt frățesc de salut, de felicitare și de încurajare pentru echipa ProDocens Media, o echipă care și-a dat buna măsură a profesionalismului și a bunei intenții, mai ales în contextul referendumului pentru limpezirea definiției căsătoriei. Este vorba de o platformă creștină, o platformă media care dorește să promoveze și să apere în continuare valorile creștine în mod transconfesional. Acesta e un lucru realmente îmbucurător, pentru că în marile momente de răscruce ale unei societăți, cum a fost și cazul referendumului, dar cum va mai fi cazul, desigur, întrucât provocările modernității, inclusiv în societatea românească și ale secularismului, sunt foarte mari. Această regăsire pe o baricadă comună a tuturor creștinilor din România este foarte binevenită. Așadar, sentimentul meu este unul de satisfacție, să văd că apare un pol nou, un pol de dezbatere onestă, un pol de promovare și apărare a acestor valori creștine, care, bineînțeles, în siajul televiziunii Trinitas și a trustului de presă al Patriarhiei Române, este foarte binevenit în vederea limpezirii pentru publicul larg a ceea ce înseamnă cu adevărat creștinismul ca fapt religios în societate, ca asumarea unui mod de viață și ca explicare cumva, ca decodare a realității contemporane prin perspectiva și prin cheia Evangheliei lui Hristos. ProDocens Media a fost cunoscută până în momentul de față, din momentul înființării, din 1 decembrie 2014, ca o platformă media, foarte cunoscută în promovarea activităților civice, pentru promovarea și apărarea valorilor creștine. Deci, practic, ne-am axat pe creații, pe producție media, fie că a fost pe Facebook, fie că a fost pe YouTube, fie a trebuit să colaborăm cu alte televiziuni pe care le-am ajutat cu materiale. Din momentul acesta, de momentul de astăzi, ProDocens Media trece la un alt nivel, și anume, încercăm să devenim nu numai o platformă media, nu doar un studio de producție TV, nu doar un studio de producție live, ci să creăm oameni. Încercăm să dezvoltăm un departament de training în care să creăm proprii noștri oameni, să creăm proprii noștri oameni de media în special, oameni care stau în spatele camerelor, oameni care stau în fața camerelor. E nevoie să vorbim despre valorile care ne reprezintă, despre familie, despre credința în Hristos, lucrurile care ne leagă și care țin de noi, de identitatea noastră națională. Doar inima când văd că este promovată răutatea, ura, dezbinarea și sunt ridicate la rang de virtute în țara noastră și că trecem sub tăcere așa de ușor faptele bune și dragostea și lucrurile care ne caracterizează pe noi ca în calitate de creștini. E extrem de binevenită o nouă platformă creștină pe care să punem toate aceste lucruri bune împreună, în mod special că este televiziune pe internet și pe internet e marea majoritate a oamenilor. E extrem de important să venim acolo cu un conținut sănătos și bun, cu lucruri care să promoveze valorile care ne-au susținut dintotdeauna, Hristos și biserica. Nu știu neapărat cu ce o să vină nou, eu sper să vină și cu noutăți, dar chiar dacă nu ar aduce nimic nou, cred că într-o societate atât de secularizată, este bine să apară cât mai multe platforme care promovează valorile creștine. Mi-aș dori foarte tare ca această platformă, că și televiziunea, să readucă în imaginea românilor, în casele românilor, oameni de caracter și în fond moșterea noastră creștină, care, din punctul meu de vedere, este cam trecută cu vederea de actualele televiziuni. Mi-aș dori tare mult să fie oameni de caracter, care să vorbească despre caracter și care să zidească, până la urmă, oameni de caracter și o generație nouă care să prețuiască atât moștenirea creștină, cât și responsabilitatea creștină în societatea românească de astăzi și de mâine. Seara s-a încheiat cu un concert susținut de Quintetul de coarde și pian, Desiderio Quintet.